După cum vă spuneam, am ajuns într-un loc paradisiac din inima munților Himalaya. Pentru această zonă este un preț foarte bun. Și atenție, acest loc nu este pe Booking, Airbnb, Agoda sau altfel de site-uri de genul acesta. Acum sperăm să nu ne întâlnim cu nimic, cu niciun animal, pentru că din nou suntem într-o zonă unde sunt urși, urși grizzly, ne-a spus proprietarul. Dar noi avem 7 km de mers până în Paplu, iar aici arată cât de cât bine drumul. Spre deosebire de Kathmandu, există tuk-tukuri. Ne-am oprit puțin și am mai băgat pe cineva lângă noi. Tipic, tipic nepalez. Așa cum am venit. Salutare și bine v-am regăsit! Bună dimineața! După cum vă spuneam, am ajuns într-un loc paradisiac din inima munților Himalaya. După ceva peripeții zilele trecute, am avut o problemă din cauza mâncării de aici. A trebuit să ajung la spital, așa că mare grijă dacă veniți în Nepal. Aveți foarte mare grijă cu mâncarea, de unde mâncați, ce restaurant și ce fel de carne folosiți. Dar ieri am avut un drum de 12 ore. Din nou nu pot să zic că cel mai plăcut, în ciuda peisajului, pentru că peisajul pe tot drumul a fost splendid. Doar că, la fel ca marea majoritate a țărilor din Asia și în special din Asia de Sud-Est, companiile încearcă să îngrămădească cât mai mulți oameni în vehicule. Noi am venit cu un jeep normal, cu două locuri în față, trei la mijloc, trei în spate. Dar, de fapt, pe bancheta de la mijloc și pe bancheta din spate erau câte 4 tetiere, ceea ce înseamnă că am fost 10 oameni cu șoferul. Puțin cam mult pentru 12 ore de mers. Da, am stat ceva de genul așa, tot drumul, imobilizat, ceea ce, da, e destul de dificil. Și ultimii 7 km din orașul Paplu, până aici, în Pera, unde suntem noi acum, am făcut cu un alt jeep off-road, un drum pe care vi-l vom arăta puțin mai târziu, dar cu siguranță merită, merită pe deplin. Am ajuns în locul ăsta unde e aer curat, suntem înconjurați de natură, suntem înconjurați de munți, de animale, parcă suntem cu totul într-un alt loc față de Kathmandu, unde era foarte multă poluare, era foarte mult praf, agitație. Astăzi vrem să explorăm puțin împrejurimile pe aici, o să mergem să vedem o cascadă, ce mai găsim pe aici. Dar înainte să plecăm, haideți să vedeți unde stăm, mai exact, cum arată cazarea. Stăm la o fermă locală, de data asta nu cu voluntariat, dar merită pe deplin să vedeți acest loc. Asta este casa în care vom intra imediat și vă vom prezenta. Uitați priveliști. Aici avem bucătăria unde proprietarul și cu unul dintre angajații lui ne gătește. Avem mesele incluse. Aici mâncăm. Livingul și un loc pentru foc. Foarte drăguț. E o cabană, practic, în inima munților Himalaya. Aici avem camera noastră, care este foarte ok. Și imediat lângă baia.
un design foarte interesant. Apa se scurge printre pietre și se duce direct în pământ afară. Și mergem acum să vă arăt și sus. Aici avem un proiector pentru cine vrea să urmărească un film sau ceva. Și este o cameră deschisă, un pat deschis. You can just sit and chill and watch the view. Oh, you have a hammock here. Okay. Foarte interesant. Aici este încă o cameră asemănătoare cu a noastră, unde doarme proprietarul, dar are și baie privată. Și aici o cameră plină de geamuri. Sunt în stil japonez, cu saltele direct pe podea. Da. Să te trezești cu priveliștea asta. Frumos, pentru că e foarte luminat și priveliștea asta. Îmi place. Și plătim $30 pe noapte, cu două mese incluse, micul dejun și cina, cafele, ceai, nelimitat, ceea ce pentru această zonă este un preț foarte bun. De obicei aici sub $50 doar cazarea, nu prea găsești. Și atenție, acest loc nu este pe Booking, Airbnb, Agoda sau altfel de site-uri de genul acesta. Noi l-am găsit pe Google, întâmplător. Ne-a plăcut, am luat legătura cu proprietarul, care este un om nemaipomenit. Ne-a invitat aici, ne-a spus prețul, așa că suntem aici. Vă voi lăsa numărul lui în descrierea acestui vlog, în caz că doriți vreodată să vizitați această mini-fermă. Pentru că aici avem niște sere, în față este un graj de-al caprelor. Mergem imediat să vă arăt. Aia. More? Lot of cucumber, right? Yeah. Am văzut câine să mănânce castravete. It's all vegetables. Cauliflower, or cauliflower, cabbage, carrot. I've never seen a dog eating vegetables. Yeah? No. I have my another dog, even my lab, he eats too. He eats all the veggies. Mm. O să mergem acum să vedem toți câinii. Am auzit că are 6 în total. Am mai văzut aseară un labrador și încă un câine alb cu negru. Am uitat exact cum se cheamă rasa, dar sunt câinii aia foarte inteligenți. O să vi arăt imediat. Și acolo sus un balconaș cu hamac. Ah. Okay, sit. Sit. I give you this. Sit. No. Sit. Danny. Yeah. Max. They're all gone. They're gonna come back. They're gonna go pee, poop. Yeah. Max. Only one puppy, yeah. Yeah, only one puppy. Hey, where's your puppy? Where's your puppy? Where's your puppy? Where's your puppy? It's gonna be very warm inside. It's almost like a sauna. Mm-hmm. Yeah, we know. Nu se poate, n-am intrat niciodată într-o seră. Nu? Că poți fi de cald. N-ai intrat niciodată? Nu. Eu știu cum e. That's all the tomatoes. Cred că sunt 20 de grade diferență afară, e nemaipomenit, sunt în jur de 20 de grade.
Și azi noapte am avut 8 grade. Ne-am învelit cu plapuma pentru prima oară în excursia noastră. Și aici este grajdul caprelor, care momentan sunt plecate pe câmp, dar vi le prezentăm mai târziu, sunt 45 de capre aici. Aici o altă seră. Swiss chard. It's all the long beans, you know? Yeah. Yeah. Strawberry. Strawberry. Yeah, strawberry, celery, cucumber, Roman lettuce, and long beans, and even like I had asparagus as well. Okay. Mm-hmm. That's asparagus, yeah. Sparanghel, no? Mm-hmm. Sparanghel. I used to eat that a lot. When I work in the morning. No, I do the same thing. That's why there's nothing left. Because like, you know, when I come here in the morning, I do the thing. And I, if I see like something's growing like this, I it's just very good to eat it in the morning. Mm-hmm. E bun. Vezi? Deci tot ceea ce mâncăm noi la micul dejun și la cină, de aici este luat. Totul cât se poate de natural. Și cel mai probabil mâine vom urca acolo, unde este un viewpoint asupra munților Himalaya, celor mai înalți munți, celor mai înalte vârfuri din munții Himalaya, printre care și muntele Everest. Sperăm doar să nu fie înnorat și să putem vedea. Yeah. It will be like really, really sweet. Mm-hmm. Yeah. And then you boil it, you don't have to do anything. You boil it and then like just a butter. Butter. Yeah, just put a little butter and salt. Just a little salt. Mm-hmm. It's out of the world. You don't get these things in like any like French fries, like in any like, you know, fast food restaurants or nothing. No way. You had to come in the village. Și aici va fi o toaletă cu duș și cu mașină de spălat, cu o cameră unde îți poți spăla hainele. Acolo undeva este o altă casă pe care proprietarul vrea să o fac tot un fel de pensiune, la fel ca și această micuță de aici. Momentan încă se construiește, dar zona oricum arată superb, adică noi n-am venit pentru facilități sau pentru lux. Nu, ci pentru peisajul ăsta care, sincer, nu se poate compara cu nimic. Spunea că aici, în locul ăsta, vrea să facă un fel de ciubăr. În oamenii care vin de pe munte, fac întâi un duș acolo, pentru că acoperișul va fi deschis și după să se relaxeze. Face un ciubăr și după pune o masă în mijloc, să stea, să mănânce, deci nu știu ce ți-ai putea dori altceva. Imediat ne bem și cafeaua de dimineață, aici, în locul ăsta. Și deși sunt foarte mulți munți de jur împrejur și ai avea impresia că noi suntem undeva jos aici, suntem la 2400 de metri. Iar acolo unde vrem să urcăm mâine, am înțeles că durează în jur de 2 ore și jumătate, 3 ore, vom ajunge pe la 3300 de metri. Plecăm acum spre o cascadă care îi aparține de asemenea proprietarului. Este cam la 20 de minute de mers pe jos și este denumită după numele de familie al bunicului lui. El însuși a denumit-o, pentru că oamenii care veneau aici tot întrebau cum se numește și așa a decis să îi pună numele după bunicul lui. Aici deja se aude un zgomot de cascadă sau de râu. Ce mișto e! Asta de picioare! Aici avem un râu, dar e foarte, foarte învolburat. Foarte!
față se vede cascada, care este foarte înaltă. Chiar nu ne așteptăm să fie atât de înaltă. Și am găsit un copac foarte interesant. Tulpina pleacă singură, după care se împarte în două. Am ajuns și la râu, s-a terminat bateria la cameră, am uitat să luăm pe cele de rezervă și filmez cu telefonul, dar zic eu că se vede foarte frumos. Plecat de la cazare, am schimbat bateria de la cameră și mergem spre orașul Paplu, orașul unde am schimbat ieri primul jeep. Vrem să vă arătăm cum arată drumul off-road și mini orășelul. E chiar un oraș. Vagi viței pe drum? Nu. Așa se alimentează cu apă potabilă, apa este foarte bună de băut. E la fel ca în Japonia, în Hokkaido. Apa se bea direct de la robinet. Și e chiar mai bună decât ce am buteliat. Acum sperăm să nu ne întâlnim cu nimic, cu niciun animal, pentru că din nou suntem într-o zonă unde sunt urși, urși grizzly, ne-a spus proprietarul. Dar noi avem 7 km de mers până în Paplu. Iar aici arată cât de cât bine drumul. Aici avem un dita mai bolovanul căzut, care ne aduce puțin aminte de Filipine și de drumul spre Sagada. Ne apucă fiorii. Dar sunt jeepuri care merg pe aici, tractoare, evident. Și avem chiar în spate două camioane care urmează să vină. Sper să ne prindă din urmă, pentru că merg foarte încet. Și am trecut prin multe râulețe, râuri făcute de cascade. Aici e unul mic în față, o să trecem mai târziu puțin și printr-unul mai mare. E rece, dar îmi place așa mult cum se simte. Thank you.
Aici e casa cuiva. Pe drum, singură în pustietate. Hai să ne grăbim puțin că vin camioanele. E foarte curios, e un tuk-tuk care merge pe aici. Dar e singur. Dar ieri, eu cred că ar fi fost imposibil, că abia a trecut jeepul pe unde am mers. Da, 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 și jeepul, unul din jeepurile cu care am mers noi. Și aici s-a surpat o bună bucată din drum. Știu sincer cum am încăput camioanele, porțiunea asta. Cum spuneam, am ajuns și la râul prin care am trecut ieri și ar trebui să trecem și acum dacă am fi cu vreun vehicul, dar ca pietoni avem alternativa, acest pod. Deci, sincer, eu cred că aș trece și acum, așa pe jos. Da, Eliza s-a dus și o iau pe aici. Și cu scooterul se poate trece tot pe podul ăla. Am înghețat din nou picioarele, rău. Și am ajuns înainte ei. Am ajuns primul. Bine că am avut alternativă. Dacă nu, eram pregătită să ridic o lanță. N-a fost atât de adâncă, nu? Până unde a intrat? A intrat ceva. Nu știu, cred că avea vreo 30-40 cm. Aici n-am mai avut alternativă. E recelu aici. Și acolo era la fel până am trecut. Da. Dar aici nu e atât de adâncă. Problema noastră cea mai mare e norul ăla de acolo. Și faptul că e 4:30 deja ceasul și sperăm să ajungem pe lumină și cel mai probabil la întoarcere vom lua iar un jeep. Dar trebuie să găsim, am înțeles că este și un bancomat în Paplu aici în Orășel și avem nevoie să scoatem niște cash. Așa a arătat jeepul cu care am venit ieri până în Paplu. Știu cât de bine se vede, sunt 4 tetiere pe banchetă în loc de 3. E de altă cascadă și aici. Gata, am dat de asfalt și undeva acolo este pista aeroportului din Paplu. Am fi putut veni și pe acest mini aeroport cu un avion micuț din Kathmandu, dar ne-ar fi costat peste $200 de persoană, pe când cu mașina am plătit $18 de persoană. Și evident, am ales varianta mai ieftină. Și am ajuns și în orășelul Paplu, unde spre deosebire de Kathmandu există tuk-tukuri. Tuk-tukuri care ne aduc aminte de Sri Lanka, pentru că sunt la fel. Și suntem deja în tuk-tuk. Dar ce animat e! Avem mai mulțoie! Aveam de mers un kilometru până la bancomat și am preferat să luăm un tuk-tuk pentru 200 de rupii. Pentru că deja se face târziu. Ne-am oprit puțin și am mai băgat pe cineva lângă noi. Tipic! Tipic nepalez! Așa cum am venit. Gata, am scos bani, suntem în continuare în Paplu. Încheiem vlogul aici, dar rămâneți cu noi în continuare. Nu uitați să ne susțineți cu un like și să
vă abonați la canalul nostru, pentru că mâine urmează să urcăm pe acel vârf care prea se mai vede foarte bine acum din cauza norilor și de unde sperăm să vedem cel mai înalt vârf din lume, vârful Everest.